Bună ziua! M-am gândit că, ținând cont că aveți de făcut un proiect în pagini web, să vă creați pagina voastră conform cerințelor pe care vi le-am trimis pe Classroom, cerințe proiecte pagini web clasa a 9-a, și că s-ar putea să întâmpinați dificultăți, m-am gândit să vă arăt exact cum se poate face. Deci dacă vă veți ține după mine în acest tutorial, atunci vă veți descurca foarte bine. Ce fac întâi și întâi? Creez fișierul HTML. Așa. Deci, acum mă duc într-un folder, oriunde, se poate și pe desktop, oriunde vreau eu. New. Iau de aici text document, îl las așa și mă apuc să scriu instrucțiunile pentru a crea pagina web. Sunt pe limba tastaturii engleză. Nu uit că am cele două taguri de închidere și de deschidere. Așa, deci HTML, apoi am head, de la cap cum ar veni, așa, pun și un title, aici să spunem cerința este în nume, așa, titlul paginii, puneți numele textului ales. De exemplu, Asia o să punem. Asia. Așa, deci aici în title se pune, închid tagul, title, mă duc apoi și închid și head, apoi deschid pentru corpul instrucțional, pentru corpul paginii, adică body. Las niște spații ca să arăt că aici vor veni practic tot ceea ce înseamnă text, imagine și tot ceea ce vreau să fie o umplutură. Închid corpul paginii de /body și apoi închid și /html. Deci, e clar, HTML deschis, închis aici. Head-ul deschis, îl închid aici. Title, ăsta este de obicei opțional, dar pentru că avem cerință aici, în titlul paginii, puneți numele teste. Așa, body /body. Bun. Acum, aici trebuie să fiți foarte atenți, pentru că învățăm să salvăm. File. Deci, obligatoriu mă duc Save As. Save As. Scriu aici index.html. Iau all files și am grijă să mă duc tot acolo unde mi-am creat fișierul inițial. Deci, sfatul meu este să-l faceți într-un folder. Eu l-am făcut în folderul clasei a 9-a, așa, și am să-i dau Save. Când mă duc aici în folder, bun, uitați-vă că și am index.html. Deci, new text document pe care l-am creat inițial, îl pot șterge ca să nu vă bulverseze pe voi că există. Și acest index.html, unde voi scrie toate instrucțiunile, îl fac micuț pe desktop. Așa. Și îl mai deschid încă o dată. Deci asta este marea șmecherie. Cu un browser, cu Google Chrome să spunem. Și pe ăsta am să-l fac mic, pe Google ăsta Chrome. Așa, ca să-l pot să-l văd mai bine. Ia uitați-vă că deja este cu numele Asia. Bun. Am să trimit folderul ăsta. Deci, aici am cerințele, aici am notepad-ul în care voi lucra, voi pune toate instrucțiunile și aici este cel în care vizualizez. Orice modificare pe care o fac în notepad, aici când pun ceva, automat trebuie să o salvez, save sau control, ies din tastatură și apoi trebuie să o încarc de aici sau F5 de pe tastatură. Și acum. Deci uitați-vă că deja am făcut
prima această cerință cu creați o pagină web. Hai să vedem la următoarea cerință. O culoare de fundal de pagină, alegerea voastră. Instrucțiunea pentru a crea o pagină, o culoare de fundal este body, bg color într-un singur cuvânt, egal numele culorii în limba engleză. Eu am să pun un cyan, îmi place mie culoarea asta. Și nu uit, file, save, pac. Am încărcat pagina, am dat un refresh. Observați că s-a și colorat. Bun. Apoi, în titlul paginii web puneți numele temei alese. Deja am pus-o încă de la creare. Dacă cumva ați omis să o puneți, nicio problemă. La title, dacă ați scris pagina mea sau orice altceva, ștergeți și puneți Asia. Deci titlul paginii voastre. Dacă v-ați luat sistemul solar sau știu eu ce temă v-ați ales, o puneți aici între cele două title-uri pentru că aici există. Bun. Urmăm. Minim 3 paragrafe de text referitoare la tema aleasă. Le copiem de pe net. Eu, sincer, mi-am pregătit aici, pe net, așa, nu mi-am pregătit încă, am să iau Asia, am să iau Wikipedia, cel mai simplu, și de aici am să copii 3 paragrafe. Pot fi puse și de genul ăsta, astea toate, și după aceea le împart în paragrafe. Deci iau Ctrl-C, apoi mă duc în atenție, mă duc în Notepad și le lipesc, Ctrl-V. Ele vor apărea cam ciudățel aici. E un paragraf mare, dar dacă vreau să le fixez, ia uitați-vă, fac un paragraf de aici. Și să zicem încă unul de aici. Am 3 paragrafe. Acesta cu Asia. Am al doilea și al treilea. Bun. Acum hai să vedem. Deci pe ăsta îl și pot închide, că nu mai am treabă cu el. Hai să vedem care sunt în continuare cerințele. Spune așa. Acestea vor avea fontul Verdana. Deci toate vor avea fontul Verdana. Și atunci mă duc și scriu instrucțiunea pentru font. Font face egal Verdana. Așa. Și mă duc la sfârșit, pentru că este vorba de toate paragrafele, și îi spun așa. /font salvez, save, așa, o să-mi spună pentru că este vorba de faptul că aici am cu ț, cu ă și așa mai departe, deci așa se întâmplă. Dacă nu aș avea diacritice, nu va apărea această avertizare că este text Unicode. Îi spun că ok, sunt de acord cu asta și mă duc aici și bineînțeles că pentru că la mine este degeaba, observați, degeaba i-am spus eu să fie de la început de rând în Notepad, pentru că de fapt nu mi l-a creat. Aici mi-l scrie total. Nimic, rezolvăm lucrurile pe parcurs. Așa. Deci oricum deja am pus, este fontul Verdana la toate. Reamintesc, l-am pus aici la începutul întregului text și la sfârșitul lui. Apoi, primul paragraf va avea culoarea roșie și dimensiunea 4. Bun, asta înseamnă că trebuie să fac niște paragrafe. Cum fac paragrafele? Paragrafele se fac cu ajutorul instrucțiunii P. Deci, prima parte de aici, care eu am zis că vreau să fie paragraf, va fi deja de la început. Pe mine mă interesează de aici, de la unde se poate, dau un Enter și îi spun că vreau să fie paragraf. E suficient dacă scriu P, mă duc la sfârșitul lui, acestui paragraf pe care vreau să-l creez, /P. Așa. Și uitați-vă să dau un control yes și să vedem ce se întâmplă. Și uitați-vă că deja mi l-o creat. Așa. Și uitați-vă că mi-l și ia pe ăsta deja în mod obișnuit, P-ul
ar trebui să creez și aici, dar acest browser, Google Chrome, este deștept și îmi interpretează că acolo mai vreau iar să mai fie un paragraf. Deci, paragraful se construiește cu ajutorul instrucțiunii P. I-am spus, înaintea textului ăsta vreau să fie paragraf, /p, iarăși aici și iarăși /p. Bun. Control yes și încarc pagina. Observați că rămâne la fel pentru că el a interpretat înainte /p-ul ăsta ca instrucțiunea pentru a crea un nou paragraf. Am zis că Google Chrome este mai deștept. Dacă ne-am fi lucrat în Internet Explorer, trebuia să scriem neapărat asta. Eu v-am dat și ca și pentru Internet Explorer că așa este corect. Dar dacă vă merge cu /p, foarte bine. Nu am nimic împotrivă. Bun. Și acum spune, primul paragraf va avea culoarea roșie și dimensiunea 4. Deci mă duc pe primul paragraf, care este de la Asia până aici. Și spun, deci mă duc în fața primului paragraf. Atenție, întotdeauna trebuie să fiți concentrați asupra cerinței. Culoarea roșie. Obligatoriu trebuie să scriu font, cu toate că el este aici, fontul ăsta declarat deja, dar este declarat la întregul text. Și mai degrabă îl mai scriu font color egal red și spun size egal cu 4. Mă duc și îl închid după el. Așa. Deci, aici, bun. Deci, uitați-vă chiar deasupra. Deci, n-am treabă cu al doilea paragraf. Al doilea paragraf, practic, începe de aici. Deci, deasupra, pun instrucțiunea pentru încheierea fontului /font. Hai să vedem cine a ieșit. Save. Așa. Și uitați-vă că este ok. V-am zis că nu mă interpretează ț-urile și astea. Nu mă deranjează deocamdată. Să știți că se poate face în așa fel încât să interpretezi diacriticele. Deocamdată nu ne interesează. Când vom ajunge în laboratorul nostru, vom putea face și lucrurile astea. Deocamdată mergem pe cerințele. Bun. Deci, am terminat cu cerința aceasta. Mergem la următoarea cerință. Al doilea paragraf va fi aliniat la centru. Hai să vedem care e al doilea paragraf. E clar că este acesta se poate considera. Păi ca să fie aliniat la centru, pun P, align egal center, atenție întotdeauna, /ul P este închis, nu rămâne altceva decât să salvez, îi spun că vreau cum vrea el și să știți că deja mi l-a aranjat la centru. Așa. În al treilea paragraf, formatați primul cuvânt cu stilul bold, al doilea cu italic și al treilea cuvânt cu subliniere. Deci, la al treilea paragraf este limitele, începe cu limitele, se termină aici, Marea Japonie. Deci, primul cuvânt trebuie să fie bold, al doilea acestui subliniere, italic și continent subliniere. Deci, mă duc și îi spun aici, dacă vreau cu bold, înseamnă că instrucțiunea pentru bold este B. Deci numai în fața cuvântului acestuia și după el pun și închiderea instrucțiunii, /b. Observați că am să fac câte o instrucțiune, o salvez, o încarc și uitați-vă cum mi-a și pus. Cel mai bine este așa, deci pentru că sunteți începători, lucrați o instrucțiune, salvați-o, încărcați-o și vedeți ce se întâmplă. Așa, un pic să o dau eu mai încolo ca să o vedeți voi și mai bine. Sfatul meu este să o aveți de la început și fereastra asta pe desktop, pe ecran, pentru că vă ajută mai ușor să manevrați, să vedeți ceea ce se întâmplă. Așa, la acestui trebuie să pun italic, adică înclinat. Instrucțiunea este I, merg la sfârșitul cuvântului și pun /i. Iarăși, salvez, îi zic că-s de acord cu ce vrea el și uitați-vă că deja mi l-a înclinat față de restul.
Iar continent trebuie să fie cu subliniere. Și merg. Instrucțiunea pentru subliniere este U. Merg aici /U. Nu vă speriați faptul că mi l-o aranjat în felul acesta, pentru că fereastra este foarte mică. Dacă aș face-o mai mare, să știți că pur și simplu s-ar aranja la dimensiunea ferestrei. Așa. Hai să fac totuși un picuț mai mare, poate o păcălesc. Da. Bun. Și acum iarăși salvez. Ok. Și încarc pagina. Și uitați-vă că mi-a și subliniat. Bun. Apoi, inserați o imagine și puneți un chenar bordură. Și aici v-am spus ca să nu punem, să nu facem un folder în care să avem imaginea respectivă, v-am sugerat să căutați o imagine pe net. Eu să știți că am căutat-o de dinainte. Așa. Uitați-vă, am găsit o imagine. Să știți că pe Shutterstock ăsta este ok pentru că găsiți imagini sunt de mică dimensiune, altfel sunt foarte, foarte mari. Și acum, deci când mă duc pe imagine pe site-ul respectiv, click dreapta, copy image address. Așa. Și acum, deci îmi spune că după, deci aici după /font, am să pun instrucțiunea pentru imagine. Este img spațiu src image source. Sursa imaginii egal Ctrl V, pentru că tocmai am copiat, v-am arătat mai înainte Ctrl C, deci copy image address și o lipesc aici. Și hai să vedem dacă nu iese acum. Deci iarăși salvez, save. Mă duc pe Asia mea și hai să dau un refresh și uitați-vă ce frumușică este. E cam măruția. Din cauza asta, eu am spus că îi puteți pune o bordură și am să lucrez pentru că am chef, să zicem. Așa, deci hai, am să-i pun și o dimensiune mai mică. Am să-i pun border egal cu, să zicem, 4. Observați că aici nu are niciun fel de bordură, nu are niciun fel de chenar. Iarăși salvez. Mă duc, încarc imaginea. Și uitați-vă cum mi-a apărut o bordură. Dar cum am spus că este cam mare pentru ceea ce îmi doresc eu. Eu, pentru că vreau eu, deci nu există neapărat cerință. Am să-i pun un HEIGHT, dar merge și width, deci ce vreți voi, deci înălțimii sau lățimii, egal cu, și am să pun în procente, să zicem că vreau 50% din cât era ea dimensiunea inițială. Așa. Și salvez, ok-ul, încarc. Uitați-vă cum am făcut. Dacă vreți mai micuță, nu aveți decât să puneți 20% sau 30%. Cum vreți voi. Nu uitați că oricând puteți modifica. Așa. Și mai spune ultima cerință aici. Între ultimul paragraf și imagine inserați o linie. Păi hai să vedem. Deci ultimul paragraf era aici marea imaginii, marea Japonii, pardon. Deci, după P-ul ăsta, după /font, deci chiar înainte de imagine. Să pun așa. HR de la horizontal rule. La linie pot să lucrez, pot să o fac de anumite dimensiuni, de o anumită culoare. Deocamdată să știți voi lucrurile astea. Save. Ok-ul. Și hai să încarc. Și uitați-vă cum mi-a apărut o linie din asta foarte simplă. Deci, în general, ca să vedem cum îmi apare, să măresc puțin, așa, se vede clar că astea sunt toate cerințele. Cum v-am arătat, fiecare este punctată cu ceva. Așa, v-am dat și un exemplu. Sper să vă fie de ajutor pentru că eu închei înregistrarea.